Bună ziua, dragilor! Astăzi am revenit cu rețeta nouă. Este fataier cu spanac. Pentru început avem nevoie spanac, cam 2 kg. Spălăm foarte bine și le curățăm. 3 cepe tucate mărunt. Sare. Dacă aveți suc de rodie, este foarte bun pentru rețeta aceasta. Ulei de măsline, dacă nu aveți, pot să le schimbăm cu ulei normal. Chemion, biber, coriandru macinat, boie dulce și pastă de ardei. Acum, pentru aluat, avem nevoie 2 plicuri de drojdie uscată, foarte puțin sare, 2 linguri zahăr, 2 cani de lapte călduț, și ulei. Le amestecăm, după aia le acoperim 10 minute. După 10 minute, ia uitați cum au umflat și începem, adăugăm făină. Amestecăm așa aluatul foarte bine până se termină făina. Frământăm foarte bine aluatul 10 minute. Ungem bolul cu ulei, așa o lingură, și după aia punem aluatul și le acoperim foarte bine cu folie și cu prosop. Lăsăm așa la o parte o oră. Tucăm așa spanacul mărunt. Punem foarte puțină sare. După aia vă spun de ce punem așa sare. După ce am terminat tot, punem așa deasupra încă puțină sare. Și le fricăm foarte bine. După ce le fricăm bine, se moaie și le stoarcem așa, cum fac eu. Punem ceapă într-o farfurie sau tavă și facem cum am făcut eu, așa 2-3 minute până să moaie puțină ceapă. Adăugăm după aia condimentele, ulei de măsline și amestecăm foarte, foarte bine. Și la sfârșit punem suc de rodie, îi dă gust foarte special și foarte bun. Așa trebuie să fie. Breviți
ce bine arată aluatul. Lăsăm 5 minute acoperit. Apoi întindem așa, faceți cum fac eu așa. Pentru fiecare una punem 2 linguri și o împachetăm așa. Ia uite ce bine arată. Le apăsăm așa foarte bine pentru nu deschide. Le facem tot așa până terminăm tot ce avem. Acum, la sfârșit, punem tusan negru. Punem la 180 de grade, la mijloc, 10-15 minute. Și ia uitați cum arată la mine. Este foarte bun și foarte gustos. Sper să încercați și să vă placă. Vă mulțumesc pentru vizionare. Vă pup, dragii mei!